Ciao dragilor, sunt Oana de la Savori Urbane și uite cu ce bunătate de prăjitură delicată vă întâmpin azi. Prăjitura Tosca. Tosca, rețeta contemporană, pentru că e diferită de Tosca, rețeta de cofetărie. Să vă povestesc de ea un pic mai încolo. Aici avem blat de albușuri cu mac, cremă fină muslin de vanilie cu unt, un strat de biscuiți, însiropați cu un pic de cafea, o glazură de ciocolată. Și ca să vedeți cât de minunată e combinația și ce prăjitură deosebită este, o să o și gust. Uite aici. Vă las link cu cealaltă rețetă de Tosca de cofetărie, ca să vedeți că e cu piure de castane, dar până atunci hai să vedem cum se face Tosca contemporană. La treabă! Să nu vă speriați că sunt multe ingrediente, dar o să vedeți că le sortăm pe căprării și o să înțelegeți exact fiecare pentru ce intră. De ce? Pentru că avem un blat, o cremă, o glazură, un strat de biscuiți și două siropuri. Da, asta e prăjitura Tosca. Da, să o luăm pe rând. Blat. E un blat pufos din albușuri și mac. Și avem așa, 4 albușuri. Echivalentul a 120 de grame de albuș. Vă spun asta în cazul în care aveți albușuri la grămadă în frigider, să știți cât să vă cântăriți din ele. 40 de grame de nucă de cocos rasă. Da? O am aici. 150 de grame de semințe de mac nemăcinate. La prăjitura asta nu se macină macul. 50 de grame de făină. Făină albă, ușoară, 3-0. 3 de 0 tradus. Pe urmă, 120 de grame de zahăr tos, cristal, un praf de sare și un plic de zahăr vanilat bourbon. Astăzi, până aici, blatul. Pentru sirop, am aici, o să storc sucul de la jumătatea asta de lămâie, fără sâmburi, bineînțeles, și într-o clăticioară am pus 30 de grame de zahăr, vezi că încă nu s-a dizolvat, în 50 de ml de apă. Și o să vă arăt la timpul potrivit cum preparăm siropul de lămâie. Mai departe, facem o cremă de vanilie muslin. Aia ce înseamnă? Are o bază de cremă de vanilie tip patisier și unt. Da? De asta să vezi că nu se pune când e crema caldă, ci se bate separat. Și atunci, pentru crema de vanilie, am așa, 4 gălbenușuri, corespondentele celor 4 albușuri, aici sunt gălbenușurile. 400 de ml de lapte, 150 de grame de zahăr, tot cristal, în care am pus deja 2 plicuri de zahăr vanilat bourbon. Mai avem nevoie de 30 de grame de amidon alimentar, bineînțeles că un pic de sare, o să pun de aici, și ne mai trebuie unt, 200 de grame de unt gras, 82%, scos din bună vreme din frigider să fie la temperatura camerei. Lăsăm pe masă ore. Pe urmă, pentru glazura de ciocolată, va fi tip ganaș. Am aici 75 de grame de smântână dulce pentru frișcă, naturală, cu 32% grăsime, minim 30, deci nu de gătiță așa. Smântână pentru frișcă și 100 de grame de ciocolată cu minimum 50% conținut de cacao. Asta e chiar cu 50, da? 100 de grame am. Pe urmă mai avem nevoie de strat de biscuiți. Biscuiți tip Petit Beurre, eu am ales unii de calitate care au unt în ei. Pachetele sunt la 200 de grame, dar noi vom folosi cam 150 de grame. Acum e bine să vă pregătiți cu mai mult, să nu fie unii rupți sau sparți. Biscuiții nu se pun așa simpli, ci vor fi însiropați și ei. În partea asta am aici 50 de ml de espresso, da? Deci o cafea tare, în care o să dizolv 2 lingurițe de Nes, de cafea instant. Dacă faceți pentru copii, puteți pune cafea decofeinizată și Nes decofeinizat sau renunțați la partea cu cafeaua și faceți un pic mai mult sirop de lămâie, dublați, da? Și atunci aveți sirop de lămâie și pentru blatul cu mac și pentru biscuiți. Dintre toate componentele, cu ce începem? Din punct de vedere al profesionistului în patiserie, evident cu crema. De ce? Pentru că are nevoie de timp de răcire. Așa că primul lucru facem baza cremei de vanilie patisier, pe care o să o punem la răcorit și după aia ne ocupăm de blat și așa mai departe. No, la treabă. Pentru prepararea cremei de vanilie am nevoie de 2 recipiente. În primul rând de o cratiță și o lingură de lemn în care voi înfierbânta laptele și un castron juntel, suficient de încăpător să-mi intre tot ce am aici pregătit. Cu ce încep? În castron pun așa gălbenușurile,
zahărul și zahărul vanilat, amidonul. Puteți folosi și făină, de mai fină crema cu amidon și vă mai zic un avantaj. Amidonul fierbe instantaneu. În momentul când ajunge la fierbere, crema de vanilie, e suficient să dea 1-2 clocote și gata. La făină trebuie fiartă minute în șir. Bineînțeles că echivalența nu se face 1 la 1. 30 de grame de amidon sunt cam 55 de grame de făină. Și tot aici o să pun un praf bun de sare, care îmi va intensifica aromele și care va echilibra gustul. Și acum frec aici încet să omogenizez tot și dacă văd că am nevoie de lichid o să torn foarte puțin din lapte, că de-aia încă nu l-am pus la încins. Așa, uite, cât 2 linguri din laptele cântărit. Pe restul îl torn în cratiță și îl pun la foc mic, pe aragaz sau pe plită, până ajunge aproape de fierbere. E foarte important ce fac aici în castron. Asta e tehnica corectă, franțuzească, pentru că nu e așa, crema de vanilie patiser este franțuzească la origini. De ce e important să frecăm gălbenușurile cu zahărul? Pentru că în acest moment ele își dezvoltă niște filamente de proteine care leagă, conferă textură cremei. Și asta ce înseamnă? Că în momentul în care eu le procesez așa mecanic, am nevoie de o cantitate mai mică de amidon pentru a obține la final o cremă foarte bine legată. Dacă nu facem chestia asta, suntem nevoiți să punem mult mai mult amidon sau făină și crema își schimbă proporțiile și pierde finețea. Deci nu aruncăm în oală gălbenușuri, zahăr, lapte, tot ce punem pe foc, ci ne ocupăm separat de partea asta. Mixarea, puteți folosi și un mixer, dai suficient pelul gălbenușurilor cu zahărul și cu amidonul. 2 minute, dacă facem asta, e suficient. Asta e metoda corectă. Laptele fierbinte, ce fac cu el? Torn treptat din el peste gălbenușurile frecate cu zahăr și amidon. Chiar dacă e de plastic, vasul nu se va supraîncălzi, că doar ăstea sunt temperatura camerei ouăle. Și amestec bine și continui cu restul de lapte. De-aia mi-am luat un castron mai mare ca să-mi încapă totul aici. Bine de tot amestec. Am temperat practic ouăle cu laptele fierbinte, ca la ce? Ca la ciorba de burtă. Vă las link în descriere, nu? Și acolo așa facem. Scoatem ceva din ciorba fierbinte și punem peste gălbenușuri. Acum mutăm totul înapoi. Curățăm foarte bine pereții vasului, să nu-mi rămână aici. De-aia avem spatulă, să nu-mi rămână zahăr și vanilie pe vas. Și pe urmă renunțăm la tel, pentru că nu mai este eficient. Cremele de vanilie cu lingură de lemn se amestecă pe foc. De ce? Ca să putem intra peste tot cu lingura, să desprindem eventualele fragmente lipite de vas. Merg cu ea la foc mic și o să vă arăt cum arată când e gata. Se amestecă non-stop și fiind cu amidon, după ce dă primul clocot, gustăm de pe dosul lingurii să vedem dacă mai simțim gust făinos sau nu. Dar 1-2 se face. Uite, asta e crema de vanilie. Fiartă, gustată, să fie fără senzație de făină. Uite, pur și simplu așa. Și acum, rapid, ca să nu-mi facă crustă, eu o răstorn întotdeauna într-o tavă sau într-o formă termorezistentă, tapetată cu folie alimentară de plastic, ca să aibă suprafață mare de răcire. Dacă cumva are cocoloașe crema, nu disperați, ori băgați blenderul vertical în ea, ori o treceți prin sită fină. Totul se rezolvă, nu-i niciun fel de problemă. O întind în strat cât mai subțire și nu o las vraiște, bineînțeles, ci imediat o acopăr, uite așa. Asta e folie alimentară de plastic pusă în strat dublu. O acopăr direct la suprafață, cum zic francezii, au contact, filme au contact, ca să nu îmi facă crustă.
și marginile și o las la răcit până ajunge la temperatura camerei, pentru că e foarte important ca această bază de cremă de vanilie să aibă aceeași temperatură cu untul, și anume a camerei, nu o dăm la frigider. Deci va dura câteva ore până obținem aceeași temperatură în ambele părți. Ne putem ocupa de blatul prăjiturii Tosca. Pentru blatul prăjiturii Tosca am început cu preîncingerea cuptorului la 180 de grade, căldură sus-jos și ventilație, treaptă medie spre înaltă la cele pe gaz. Mi-am pregătit o tavă de 30 pe 20 de centimetri, are hârtie de copt la bază, marginile sunt unse cu un pic de unt și tapetate cu făină. E destul de adâncă. Și atunci, direct cu albușurile încep, le pun în castronul mixerului, cu un praf bun de sare și le bat spumă tare. Am pus aici și zahărul vanilat bourbon și acum o să pun tot zahărul peste albuș și la viteză mare îl bat cel puțin 3-4 minute până obțin o spumă densă, netedă și omogenă. Și gata. Uite ce fain e. Nu mai avem nevoie de robot, de acum trecem la spatulă pentru restul ingredientelor. Macul, să știți că eu îl testez la magazin. Efectiv deschid punguța și îl miros, să nu fie rânced. Dacă e rânced e necomestibil, că nu numai că e rânced, e toxic, adică nu, grăsimile alea nu sunt bune deloc, care sunt alterate. Și atunci eu le zic din start, îmi dați să miros. Dacă e bun, cumpăr și punga desfăcută, dacă nu, vă las acolo și n-aveți decât să faceți ce vreți cu el. Că am pățit să iau online și mi-a venit jumătate de kil de mac rânced. Îl pun pe tot așa cum îi, nemăcinat peste albuș. Tot acum pun nuca de cocos și asta să știți că e de mai multe tipuri, în sensul că fulgii pot fi foarte mărunți sau cu granulație mai mare. Cam așa să fie, nici prea, nici foarte, că dacă sunt foarte mărunți, funcționează ca o făină deja și mi întăresc blatul, deci mai bine să fie mai mari, dar nici de aia foarte zemoși, proaspeți. Iar făina cel mai bine este să o cernem, uite așa, ca să nu fie cocoloașe. Și acum, cu spatulă elastică, trec la omogenizare cu mișcări largi, de sus în jos, da? Și la mijloc, și dau o tură, tot învârt, de sus în jos și la mijloc despic, de sus în jos și la mijloc, de sus în jos și la mijloc. Și vedeți că eu tot răsucesc castronul, totdeauna la roboții ăștia acolo jos mai rămân zone neomogenizate când ajung paletele cum trebuie. Atunci mergem noi cu spatula până avem un blat omogen ca și culoare și textură. O să avem peste tot același ton de gri de la semințele de mac. Vezi să nu fie așa conglomerate, că aici zone albe, zone gri, până e tot omogenizat. Delicat, dar ferm. Nu nebunim mult aluatul, pentru că în fiecare secundă albușul pierde din aerul acumulat. Așa că nu stăm să ne tot jucăm cu el, ci trebuie cât mai repede să-l facem să intre în cuptor. Și cam asta a fost tot. Acum arată ok. Tava e pregătită, de-aia am și pregătit-o din bună vreme. Și acum răstorn aici compoziția. Nu pierdem vremea acum, deci nu acum ne gândim că stai că mie îmi trebuie tavă, stai să caut hârtia de copt, stai să o ung, nu. Toate astea se pregătesc înainte, la fel ca și punerea cuptorului la încins. Acum cu spatula întindem în strat uniform compoziția de albușuri. Să fie bine în toate colțurile, tăvii să n-aibă burtă și nici munte, să nu fie în mijloc. Mergem la cuptor, 180 de grade, cuptor preîncins, căldură sus-jos, ventilație, 15-20 de minute, în funcție de cuptor. De la 15 minute începeți să vă uitați, să nu rumeniți prea tare foaia și revenim cu blatul copt. Blatul de Tosca e copt. Eu 16 minute l-am lăsat
dar să țină de cuptorul fiecăruia. Și acum, să-mi fie mai simplu, o să desfac marginea laterală a formei, de așa, și cu hârtia de copt pot să mut blatul pe grilaj. Uite așa, dacă trec cu spatula pe dedesubt, una, două, îl desprind de hârtia. Și asta e ideea, ca el să se ventileze. Și lăsăm la răcorit până ajunge la temperatura camerei. Pentru prăjitura Tosca, hai să continuăm. Am înfierbântat bine smântâna dulce pentru frișcă și acum pun ciocolata. Este pentru glazură. Și prima fază este, cum vedeți aici, uite, înclin doar așa și o las nemișcată vreo 4-5 minute. Pe urmă o să amestec cutelul. În paralel am făcut acel sirop fiert din 30 de grame de zahăr cu 50 de ml de apă și zeamă, i-am pus jumătate de aici, am stors de lămâie, să nu fie nici prea acră, dar puteți pune mai mult. Și am dat câteva clocote și mi-am pregătit ca să am pentru însiroparea blatului. Cafeaua și nesul vi l-am arătat. Și acum, uite ce fain să topi ciocolata în frișca fierbinte, cutelul se amestecă viguros. Ăsta e cel mai simplu ganaș posibil, fin, onctuos, lucios. Și ce pot să fac este să mai pun o mică bucățică de unt, atât. Vorbim de 10 grame de unt pentru extra luciu, care se va topi de la căldura pe care o are momentan ganașul. Și las deoparte. Dacă el se va răci prea tare înainte de a-l pune pe prăjitură, puteți să-l încălziți oricând ușor pe abur. Pe baie de abur, un vas cu apă și punem crăticioara. Nu direct pe foc, niciodată nu punem ciocolata pe flacără. Da? Crema de vanilie patisier, uite ce faină e, la temperatura camerei, 200 de grame de unt la temperatura camerei. Ordinea, untul e primul, care va fi frecat spumă timp de vreo 4-5 minute la viteză mare cu mixerul. Deci trebuie să devină cremos, spumos și să se deschidă la culoare. S-a bătut untul și acum o să pun bucăți de cremă, pentru că sunt efectiv bucăți, uite ce fain închegată, și cu puțin amidon. Pun așa una, două linguri. Și acum la viteză potrivită dau câteva ture. Și opresc. Și mai pun iar două linguri. Asta treptat trebuie pusă. Foarte important, untul și baza de cremă de vanilie să aibă aceeași temperatură a camerei. Diferențele de temperatură între ele duc la tăierea cremei. Așa, ture scurte. Uite ce fain e deja. Și de ce faină e metoda asta, că n-am nici pierderi de cremă, că nu rămâne nimic pe folie. Și cu mixer de mână puteți face asta, aveți control mai bun chiar decât așa. Și asta o împărțim în două. Așa, o tură. Și pe urmă, aia va fi ultima porție. Și înainte de ultima porție vreau să mă uit un pic ce-i pe pereți aici. Că sigur mai am unt care nu e omogenizat. Curăț foarte bine și îl bag în mijloc. Și la fundul vasului trebuie insistat. Că zone, acum fiecare mixer are niște locuri în care nu ajunge foarte bine. Iar dacă prin mare ghinion vi se taie și se separă, atunci va trebui să o bateți la nesfârșit, 10-15 minute, la viteză mare, pentru că prin forța de frecare se
degajă căldură și aia topește un pic untul și o să vedeți că singură se va repara. Orice cremă tăiată de asta pe bază de unt, așa se repară, prin batere îndelungată. Și acum mai dăm ultima tură. Nu insistăm mult cu baterea acum. Uite, asta este crema muslin de vanilie cu unt. Fină, cremoasă, unctuoasă. Perfectă. Nu o dăm la rece, o și umplem acum prăjitura Tosca și ea se va răci după ce o dăm la rece după montare. Montăm prăjitura Tosca în tava în care s-o copt, spălată bineînțeles, așternută din nou cu hârtie de copt, curată. Blatul, el are grosime egală, dar totdeauna știi fața asta pe care s-o copt e mai netedă, mai dreaptă și atunci îl punem cu fundul în sus, în formă, cel mai bine. Și acum îl însiropăm cu siropul de lămâie. Mă fie că îl facem așa cu pensula, el nu trebuie însiropat neapărat, că e un blat foarte pufos și fraged. Dar, na, dacă i-am făcut acum, e chestie mai mult de gust, că e plăcut siropul ăsta acrișor. Se potrivește cu straturile de deasupra. Așa, și lăsăm un pic să absorbă siropul. Dacă nu simțiți că e nevoie, nu-l puneți pe tot, nici eu și mie mi-a rămas un pic aici. Nici eu nu l-am pus pe tot. Și lăsăm așa 3-4 minute să se tragă un pic siropul. Acum punem toată crema de vanilie cu unt, crema muslin, într-un singur strat o să fie. Și o nivelăm cu spatula. Să fie în strat uniform. Și pe la colțuri să fie totul bine umplut. Na, acum e cum trebuie, nivelată. Să și gustăm. O nebunie. Fină. Acum vine stratul de biscuiți. Ăștia Leibniz sunt foarte subțirei, dar și cei mai buni. Adevărul e că au gust de unt, îs cum trebuie. Însă ca și gramaj nu o să fie poate chiar 150 de grame. Și aliniem, uite așa. 3 intră pe un rând și cred că 4 vor merge pe lungime. La marele fix. Și adevărul e că pentru o prăjitură la care munciți atâta și puneți așa ingrediente bune în ea, merită să luați niște biscuiți de calitate, nu luați biscuiți populari, apă cu făină. Și acolo la margine, pentru că mai am loc, aș mai putea pune niște bucățele, ceea ce o să și fac. Aici în capăt ar mai fi loc și o să și introduc așa cum pot încă 4 fâșii. Și acum avem complet. Și am terminat cu biscuiții. În cafeaua espresso am pus Nesu. Am între timp să o și răcit, că oricum n-ar fi trebuit nimic fierbinte să punem. Și foarte ușor, cu pensula, ung stratul de biscuiți cu cafea. Repet, dacă doriți, faceți mai mult sirop de lămâie, ca pentru blat, și ungeți și stratul de biscuiți tot cu sirop de lămâie. Așa, ușor de tot. Nu vrem să-i înnecăm, îs fain că au textură și oricum își vor mai trage umiditate din crema, din crema de dedesubt. Așa că nu îi înnebunim de cap cu sirop, doar de aromă. Acesta e complet fără zahăr, vorba vine sirop, că e un espresso neîndulcit, care mai balansează dulcele prăjiturii. Dăm la rece pentru 30 de minute, acoperită cu folie alimentară, după care punem glazura de ciocolată. Prăjitura a stat la rece 30 de minute, ganașul cum trebuie, Doamne ferește să nu puneți fierbinte, și acum îi torn minunata glazură de ciocolată măruie cu frișcă. Și acum rapid întindem glazura, uite ce frumos se întinde. Și tot întoarcem ca să vedem ce facem peste tot, foarte ușor. Se glasează prăjitura Tosca. Și așa o și lăsăm. Asta e o prăjitură de casă pe care să o poată decora orice gospodină. Nu-i trebuie
ustensile speciale. Pur și simplu așa o lăsăm. Folie de plastic alimentar, direcția frigider. Trebuie să stea peste noapte, cel puțin. Să se întărească ganașul, să se așeze crema. Doar a doua zi poate fi tăiată. Da, hai să vedem ce face Tosca după ce a stat la frigider. Cu un cuțit cu lamă flexibilă, foarte ușor îi desprind partea asta, mai ales cu glazura, ca să s-o lipit și îl șterg. Aici o să vedeți că mi-am pregătit un cuțit într-o carafă cu apă caldă, aia pentru feliat prăjitura. Aveți grijă să nu zgâriați tava în sine când faceți asta cu cuțitul. Și acum mai scoatem inelul, mă rog, peretele lateral, că nu inel. Deci mai e sirop, câțiva stropi, foarte fain. Și acum o transfer pe un platou pe care o pot tăia, că nu o să tai pe teflon să-l zgâriu. Scot și hârtia de sub ea, am încurcă la tăiat. La fiecare tăietură bag cuțitul în apă caldă și am aici mai multe bucăți de șervețel, îi șterg lama și mă orientez că să văd un pic urmele biscuiților și încerc să mă bag între ei. Așa. Prima felie. Șterg cuțitul. De ce? Ca să nu mânjesc cu glazură stratul galben. Așa. Ce frumusețe! Dacă acum vă arăt, că o să o și întorc. Să vedeți minunata secțiune. Da? Faină? No, un pic de tot i-am aranjat marginile. Dați seama că și gust. Superbă. Vai cât e de bună. Și biscuiții sunt cum trebuie. Mai au un pic de textură. Nu-s floșcăiți acolo. Minunat. Să vă arăt cum o tai și o pun pe platou. Tot așa. Cuțit ud, cu apă caldă, șters și tăiem. Odată tot. Ideea e să mișcăm cât mai puțin cuțitul ca să nu mânjim, să nu mergem cu stratul de glazură peste crema galbenă de vanilie. Țac. Astea sunt micile sfaturi, că nu sunt secrete, eu nu vă zic secrete, adică din moment ce le dezvălui nu mai sunt secrete, care vă ajută să tăiați torturi clasice. Totdeauna și bunica mea și străbunica mea aducea carafă bine era de cristal pe masă, cu cuțit, cu tot, ștergar curat de bucătărie și n-ai ce face, așa se porționează și tortul Richard. Vă las link în descriere, era cu foi de bezeac, cu nucă și alune și cremă de șuhaidă, dobușul, griliașul, așa se taie toate. Și le aranjăm pe platou. Da? Ce ziceți? Cât de frumoasă e Tosca, savori urbane, perfectă, glazură faină, cu blat pufos, cu tot ce trebuie. Eu nu vreau să le îngrămădesc, oricum ce a rămas le grupez, uite așa, și le pot pune într-o cutie de plastic cu capac la frigider, da? Și le ținem 3-4 zile cel puțin, chiar și o săptămână rezistă la frigider. Dragilor, haideți să vedem cu furculiță să mănâncă prăjiturile și torturile. Lingurițe pentru înghețate și compoturi. Uite aici cum trece prin ea. Straturi perfecte. Blat de albuș cu mac și cocos, cremă muslin de vanilie cu unt, biscuiți stropiți cu un pic de cafea și ganaș de ciocolată. Să gustăm. Superbă. Este ceva de vis. Rețeta e oricum deja pe blog din 2015, testată de milioane de cititori. Eu mai gust un pic. Dați un like, un share, testați-o și voi, pentru că este fantastică. Să ne vedem cu bine la următoarea rețetă. Ciao!